la Filatei. Putea să nu fie de la Gumăr. S-ar putea să fie de la tuningul ăla, că acum i-am prins un pic să mergi mai rotund, ai văzut? Ai văzut? No, să nu mai lași, tot așa să-i dai. Ha. Hai, tata, hai. Bolovanul bolovanilor. La Răzvan mă refeream pe bolovan. Acolo mai sunt, da? Hai, Mici, nu că nu uzi. Ce să cred că continuă? Ambuteiaj. Hai cu tata, hai, copăcel, copăcel. Lasă-o să curgă! Lasă-o să vină! Bravo, Mircea! Bet. Hai că a ieșit! Bravo! Asta, mă! Bravo! Dacă n-ai mintea limpede, nu poți urca.